găsit la un nou video. Azi voi face o nouă rețetă de slime. Primul rând, ne trebuie lipici, spumă de ras, bicarbonat de sodiu, glicerină boraxată, un pahar de apă și opțional eu pun sclipici și colorant. Deci prima oară voi pune ca și în primul video lipici. Am învățat că nu o să pun cu apa cu cămilă așa și mai rapid. Așa. Ok. Ok. Am pus niște lipici. Acum voi pune niște spumă de ras. Să pun cam atâta. Puțin bicarbonat de sodiu. Așa. Voi pune apa. Și cred că îl voi face slime-ul, să pun sclipici albastru. Așa. Și niște colorant albastru ca să se potrivească. Trebuie să pun mult colorant la asta. E mai mult acuarelă, dar eu spun colorant, să colorează slime-ul. Ok. Cred că e destul. Și acum voi începe să amestec. E ciudat că stă lipiciul și apa stau jos și spuma de ras plutește. Gata. Se amestecă împreună. Îmi place albastrul ăsta deschis. Cred că mai trebuie încă puțin lipici. Puțin lipici pe aici. Așa. Și mai continuăm să amestec lipiciul. Așa. Așa. Ok. Deci, așa mi-arată până acum. Și o să fac glicerina. Așa. Scot asta și să o deschid. Pun un strop. Și o să încep să amestec. Că se vede că începe să se facă. Vedem. Da, începe să se facă. Alta frișcă. Frișcă de fructe de pădure. Ceva albastru. Se creează slime-ul. Ok. Cred că mai trebuie puțină glicerină.
glicerină. Ok, acum voi continua să amestec. Începe mai mult. Dar că încă nu e gata de amestecat cu mâinile. Asta, acum când se face așa nu mai arată frișcă. Sau crem, nu frișcă. Sau frișcă. Cremă. De ceva că se întinde. Ok. Ok. Asta va fi un slime destul de mare. Ok. Încă puțină glicerină. Trebuie multă glicerină, că e mare. Că l-am făcut mare. Cu dreapta, nu cu stânga. Ating. Începe să fie, e aproape gata după simțiți să-l amestec. Deci deja se dezlipește puțin de pe bol. A dat ce repede. S-a dezlipit aproape. L-am luat tot pe lingură. De acum aproape pe tot l-am luat. Ia să-l mai ating o dată. Uite, este lipicios. Dacă stai așa repede, nu prea se lipește. N-am să mai amestec puțin. Mai trebuie puțină glicerină. Îmi pun aici. Bup. Și cred că mai amestec aici glicerină și după aia încep să fac cu mâinile. Dacă este plictit. Wow, se dezlipește. Ia, cade bolul. Mi intră părul în gură. Cred că e gata de început cu mâinile. Să iau de pe lingura asta. Este încă destul de lipicios. Că mai pun puțină glicerină și o să încep să amestec cu mâinile. Așa. Cred că o să pot să fac baloane cu ăsta. S-a lipit apă din mâini. Uite, se simte glicerina aici. Și cum să se facă slime-ul. Mi-a rămas lipit. Din asta slime de făcut. Nu slime de făcut, slime lipicios. Se scoate. E mai bine. Așa. Dar ce-mi place cum se simte. Se lipește de mine. Deci, nu. Încă nu este gata complet, încă este lipicios. Dar este aproape gata. Cred că să-i mai pun puțină glicerină după asta, că în bol să mai pun
că în bol este încă mai e la fund, este nefăcut. Aici. Asta o să las aici, lângă bol. Și o să iau niște glitterină și o să mai pun la asta din bol să-l fac. Încă a mai rămas puțin în bol. Așa. Pun bucățica asta care am făcut-o și acum o să iau de pe margine să curăț bolul de slime. Mai scos puțin și o să pun slime-ul ăsta aici în bol și o să adune toate astea de pe margine. Și l-am mai adunat și cum o să-l amestec. Au, am lipit mâna de bol. Așa, gata. Nu că mi-am lipit mâna, era puțin slime așa și era atât așa de mâna mea și de bol. Nu că mi s-a lipit mâna de bol. Aproape nu mai e nimic în bol. Mai e puțin pe margini. Așa. Este aproape curățat bolul de slime. Mâinile mele sunt încă mai au pe aici, între degetul slime. Așa. Și acum, așa, mai am foarte puțin și o să fie un bol curat și un slime făcut. Un bol curat și un slime făcut. Așa, este curat. Așa, am uitat să vă spun că vă trebuie și un container în care să țineți slime-ul. Așa arată slime-ul. Îmi place foarte mult cum a ieșit. O să-l pun în casoletă. Așa. Și am făcut un slime cu spumă de azi foarte mare. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!